Liana a luat o tavă și s-a îndreptat spre camera tatălui. Tatăl ei se ridicase deja, iar fata a zâmbit trist. "Bună dimineața!" a spus ea. "Cum ai dormit azi noapte?" "Tată, ești mai bine?" a întrebat ea cu speranță. Pavel Dmitrievici s-a întors. Stătea lângă fereastră. Iarna era în plină desfășurare. A început din nou să ningă. "În starea mea nu pot fi îmbunătățiri," a răspuns el în liniște. Fiica știa și ea asta, dar în fiecare zi spera la mai bine. I se părea că așa nu ar trebui să fie. Era nedrept. Din păcate, toți oamenii se îmbolnăvesc de această boală. Ei cred că pot controla viața, în loc să afle cum este ea cu adevărat. Oamenii impun propriile reguli, iar când acestea nu funcționează, toți ceilalți sunt vinovați. Așa a fost și în situația cu Liana. Pavel Dmitrievici a fost, de asemenea, la început extrem de supărat. Nu voia să recunoască faptul că medicii nu pot face nimic. Bărbatul era bogat, a muncit cinstit toată viața. De aceea, boala lui gravă a fost ceva inacceptabil și abia după 6 luni a realizat clar că el a creat-o singur. Pavel Dmitrievici și-a bazat întreaga viață pe arogantă. Și-a construit afacerea nu pentru că îi plăcea, ci pentru a dovedi că valorează ceva. Și față de oamenii săi s-a purtat cu superioritate. Nu, el plătea salariile, își respecta obligațiile față de angajați, dar în ochii lui erau doar niște eșuați care nu puteau realiza nimic. Liana nu înțelegea încă asta. I se părea că tatăl ei era un adevărat înger, că nu ar fi trebuit să moară. Fata lupta din răsputeri pentru convingerea ei, ceea ce îi provoca și mai multă durere. Desigur, pentru Pavel Dmitrievici ea era cea mai apropiată persoană și pentru ea era gata să facă orice. Dar acolo, la fabrică, lucrau oameni complet străini, care nu aveau nicio legătură cu el. Nu voia să știe că prețurile au crescut și că ar fi timpul să crească salariile, că unii aveau părinți și copii bolnavi. Lui Pavel Dmitrievici nu-i păsa. Acești oameni erau străini pentru el, Liana era a lui, iar ceilalți nu ar fi trebuit să conteze. "Fiica mea, vrem noi sau nu, dar există legi, iar ignoranța lor nu ne scutește de pedeapsă," a suspinat el. "Tata, dar de ce să mă pedepsești?" a plâns ea. "Ai făcut atât de mult bine, nu ai supărat niciodată muncitorii tăi." "Ei bine, faptul că le-am plătit salariile la timp nu înseamnă nimic," a spus el sec. "Oamenii trebuie iubiți, doar așa îți poți prelungi viața, iar eu nu am reușit să învăț asta." Liana nu înțelegea reflexiile filosofii sale tatălui. Ea suferea. Tocmai împlinise 25 de ani, iar tatăl ei era singura persoană din viața ei. Nu interacționa cu nimeni altcineva și, în general, putea fi numită o persoană retrasă. Liana își explica toate acestea prin sensibilitatea interioară. Tatăl ei avea suficienți bani pentru ca ea să trăiască în propria ei lume. Și acum aceasta se prăbușea. Fata se ținea de cap, pentru că nu știa că se poate trăi altfel. Cu atât mai mult, o copăleșea frica de ce se va întâmpla cu compania tatălui ei după moartea lui. "Liana, vreau ca după moartea mea să conduci compania," a spus tatăl ei pe neașteptate. "Tata, dar nu voi putea." Se uita la el cu groază. "Nu voi reuși niciodată." "Liana, aceasta este ultima mea rugăminte," a insistat Pavel Dmitrievici. "Vreau să plec cu sufletul împăcat. Mai ales, dacă vei fi la conducere, va însemna că vei avea un viitor." Liana nu era obișnuită să-și asume responsabilitatea. Era extrem de speriată. O mulțumea lumea ei imaginară. Dar tatăl a înțeles ceva până la sfârșitul vieții sale. El simțea clar că Liana trebuie să iasă din cochilia ei și să treacă prin ceea ce trebuie să treacă, altfel viața ei va fi lipsită de sens. Liana s-a întors la sine. Plângea amar. Fata nu voia cu desăvârșire să-și asume compania. De fapt, îi era foarte frică. Liana avea, desigur, studii superioare, dar Liana Pavlovna mergea încet pe coridor însoțită de managerul principal, tot corpul ei tremura. A deschis biroul tatălui ei și s-a așezat la masă. În mâinile ei era un dosar în care Pavel Dmitrievici îi scrisese un ghid detaliat despre de unde să înceapă. Fata i s-a făcut rău de emoție. Era convinsă că nu va reuși niciodată. Lângă ea se învârtea constant un asistent. Așa că, voind nevoind, Liana a început să se familiarizeze cu esența afacerii. Așa au trecut 2 săptămâni.
Tatălui i s-a făcut brusc mai rău, dar el încerca să nu arate, pentru ca fiica să nu se îngrijoreze și să se concentreze pe muncă. Liana Pavlovna încerca să stea departe de angajații săi, ei îi provocau sentimente contradictorii. În principal, comunica cu managerii, ieșea rar în atelier. Tatăl i-a insuflat acest sentiment că există ai lor și străini. În conversațiile lui, muncitorii erau în afara cercului lor, așa că Liana îi privea la fel. Spre rușinea lui Pavel Dmitrievici, nu putea să-i spună nimic despre muncitorii simpli. Nu a purtat niciodată discuții cu ei, nu s-a interesat de problemele lor. Totul era construit pe faptul că ei doar munceau, iar el le plătea salariile. Așa a început activitatea profesională a Liana la întreprinderea tatălui ei. A reușit să creeze și acolo această bulă în care se ascundea de oamenii nedoriți. Era aprilie când Pavel Dmitrievici nu și-a deschis ochii dimineața. În ciuda tuturor durerilor nebune, Liana a reușit să facă față. În acel moment a înțeles că tatăl ei avea dreptate, că a forțat-o să se ocupe de companie. Asta a ajutat-o să supraviețuiască tragediei. Înmormântarea a fost splendidă, au venit mulți oameni bogați, iar din nou au fost prezenți doar angajații de rang înalt. Oamenii simpli nu au fost invitați în mod special. Prima săptămână pentru Liana a fost cea mai dificilă. Mergea în fiecare zi la mormântul tatălui ei. Inima ei se rupea de durerea fără mângâiere. Asta a făcut-o să se adâncească și mai mult în sine. Așa că Liana Pavlovna la muncă a început să semene cu un robot. Bună dimineața! A intrat în biroul ei managerul principal. Liana Pavlovna, astăzi trebuie să facem o tură prin ateliere. Alexandru Victorovic, nu poți face asta fără mine. A refuzat ea imediat. Nu, acolo sunt câteva întrebări pe care doar tu le poți rezolva, a spus el. Hai peste 30 de minute. Vei reuși? Da, a spus ea cu o voce plină de furie. Liana nu iubea deloc să se întâlnească cu muncitorii simpli. Nu le dorea rău, dar ei îi părea că perspectiva ei asupra situației era perfect normală. Așa trebuie să fie. Ea era angajatorul, iar ei erau doar muncitori. Ce legătură ar putea exista între ei? Fata l-a chemat pe adjunctul ei, rolul căruia era îndeplinit de managerul principal, și împreună cu el s-a îndreptat spre fabrică. A inspectat noul echipament și, dând câteva indicații, s-a îndreptat spre ieșire. Liana Pavlovna, un om în uniformă de muncă, a ajuns-o din urmă. De ce nu ne întregi dacă suntem de acord cu asta? A întrebat el pe neașteptate. Cu ce? Se uita atent la fața lui stăpâna. Fata s-a strâmbat. Acesta este noul vostru echipament. Poate fi aruncat la gunoi, a spus el furios, iar la bărbat s-au alăturat și alții. De ce ne expuneți la pericol? Noi nu suntem animale. Vei plăti apoi banii dacă cuiva îi va fi tăiată o mână sau capul. Echipamentul vechi era mai sigur. De ce eu sau altcineva ar trebui să ne riscăm viața? Ai destui bani. Ai putea instala ceva modern. De ce economisirea ta? Liana Pavlovna era toată roșie. Ea nu putea rezolva astfel de probleme. Managerul a înțeles că trebuie să intervină. Directorul știe probabil mai bine ce trebuie făcut. A sărit el asupra muncitorului. Și dacă ceva nu te mulțumește, poți să-ți dai demisia. Vezi, se înfuria bărbatul, nu ești capabil să rezolvi o singură problemă. Totul se bazează pe forță. Și oferiți garanția că dacă plec, pe locul meu va veni un specialist la fel de bun. Oh, nu mă face să râd, a râs Alexandru Victorovic. Da, specialiști ca tine sunt din belșug pe stradă. El a luat-o pe Liana Pavlovna de braț și s-au îndreptat spre biroul ei. Bărbatul a văzut cum directorul se îngrijora. Nu-ți face griji, îl voi pune pe acest nesimțit la punct, a promis el. Încă va încerca să-și impună drepturile. Dacă nu-i place, să plece. Alexandru Victorovic a luat-o pe Liana de mână, ea a tresărit. Bărbatul nu-i lua ochii de la ea. Trebuie să știi să-ți protejezi interesele. O hipnotiza el. Îți promit că nu te voi părăsi niciodată. Îmi pare rău, trebuie să lucrez, a spus fata eliberându-și mâna. Alexandru Victorovic, mulțumesc pentru sprijinul tău. În acea noapte, Liana nu a dormit. A trăit pentru prima dată așa ceva. De fapt, fata nu putea explica ce o deranja mai mult, acel nesimțit sau ceea ce spunea el.
Liana și-a amintit că tocmai managerul principal îi recomandase să instaleze acest nou echipament, că era, chipurile, mult mai bun decât cel care s-a stricat complet într-unul din ateliere. Deoarece Liana nu se pricepea încă la astfel de detalii, s-a încrezut complet în el. A doua zi, managerul principal s-a dus de dimineață la muncitori. Klimov, directorul, a spus să scrii demisia. A ordonat el. Deci, e adevărat, nu i-a plăcut? S-a enervat el. Vreau să vorbesc personal cu ea. Bărbatul se pregătea de luptă. Acum chem poliția și te scot de aici. Ai înțeles? A amenințat Alexandru Victorovic. Și nu vei primi niciun salariu final. Klimov a alergat la contabilitate. A scris rapid demisia, dar pe drum a reușit totuși să se strecoare. Bărbatul Nastiș a deschis ușa biroului directorului. Liana Pavlovna stătea la computer. Făcuță, a înjurat el, am 2 copii mici. Crezi că banii tăi îți vor aduce fericirea? Nu ești om. De fapt, nici tatăl tău nu este. Nu aveți inimă. A fost prins și scos afară. Unul dintre colegi i-a adus lucrurile. Klimov era furios. Liana Pavlovna a luat un calmant. Era extrem de indignată. Cum putea cineva să vorbească așa despre tatăl ei? Și despre ea, de asemenea. Ce a făcut ea? Liana Pavlovna, totul este bine. A îmbrățișat-o managerul principal. Trebuia să-l dai afară încă de ieri. Acești oameni nu merită altceva. Dacă ar fi după mine, nu le-aș plăti salariile deloc. Această rămășiță nu merită decât o farfurie de supă și o bucată de pâine. Alexandru Victorovic putea să o consoleze. Foarte curând, directorul și-a revenit. Cu un astfel de adjunct, nu avea cu adevărat de ce să se teamă. Bărbatul părea o stâncă. În acea seară, Alexandru Victorovic a decis să facă un pas înainte. Liana Pavlovna, astăzi am avut o zi foarte stresantă. Se uita în ochii fetei. Cred că o cină într-un restaurant bun nu ne-ar strica. Te rog, nu refuza. Promit că nu voi spune niciun cuvânt despre afaceri. Fata a fost de acord. Liana nu interacționa prea mult cu oamenii, dar își formase o părere stabilă că lui Alexandru Victorovic îi putea avea încredere. Mai ales că tatăl ei îl lăuda mereu. Părea un om de încredere. La cină, Alexandru nu-i lua ochii de la ea. De fapt, ea nu știa nimic despre viața lui în afara muncii. Cândva am fost căsătorit, îi povestea el, dar m-am divorțat acum mulți ani. Așa cum se spune, nu ne-am înțeles. De atunci am decis să nu mai risc. Încă mai caut muza mea. Managerul principal avea recent 45 de ani. Era un bărbat atrăgător. Liana nu avea nimic de povestit, în afară de cărțile pe care le citise și de cum își imagina viața. Totul este așa organizat încât, dacă o femeie nu are un bărbat puternic, este un drum spre nicăieri, dezvăluia el un secret din filosofia sa. Pur și simplu, unele femei acceptă asta și au o familie fericită, iar altele sar dintr-o căsnicie în alta. Liana își dădea seama clar de mesajul lui. De fapt, adjunctul ei spunea că bărbatul trebuie să fie principalul. El nu poate greși. Și dacă femeia îl va asculta, totul va fi în regulă. Poate că Liana ar fi putut fi de acord cu asta. Își amintea de tatăl ei. Totul în viața ei se învârtea în jurul deciziilor lui. Nu își putea aminti alegerile ei. De fapt, ea nu a făcut niciodată alegeri. Firește, din cauza lipsei de experiență în interacțiunea cu sexul opus, Liana nu înțelegea deloc care erau intențiile lui Alexandru. Dar el părea că merge pe calea cea bună. Se poate spune că bărbatul a așteptat o astfel de oportunitate toată viața lui. A reușit să câștige ceva fără știrea directorului, dar, se poate spune, erau mărunțișuri. Dar, imediat ce Pavel Dmitrievici i-a spus că Liana va fi la conducere și că el va trebui să o protejeze și să o ajute, Alexandru a decis să nu piardă o astfel de oportunitate. Liana Pavlovna, mulțumesc pentru o cină atât de minunată, a lăudat adjunctul. Îți sunt infinit recunoscător pentru această seară magică. Nu au trecut 2 zile când Alexandru a decis să-i spună directorului despre intențiile sale. Liana Pavlovna, nu vreau să vă ascund nimic, a început el. Am fost întotdeauna un slujitor supus al tatălui tău și l-am iubit fără măsură. Din prima dată când te-am văzut în birou, am știut că ești destinul meu. Te iubesc. Fă cu asta ce vrei, dar dacă accepti să fii soția mea,
Îți promit în fața lui Dumnezeu că te voi face cea mai fericită. Liana stătea palidă. Nu știa ce să facă. Desigur, în această situație, ar fi întrebat-o pe tatăl ei, dar el nu era acolo. Te rog, nu-mi dau un răspuns imediat, a înțeles adjunctul confuzia ei. Ai timp să te gândești. Creierul fetei exploda. Stătea în pat. Avea amețelii. Nu-l iubesc, se gândea ea, cel puțin, deocamdată. Încerca să fie sinceră cu ea însăși, dar dacă îi refuz, voi întâlni un om de încredere ca Alexandru? Mai ales că tatăl ei l-a susținut mereu. Dilema îi sfâșia inima Lianei, ceva îi spunea să aștepte puțin, dar imediat o copăleșea o val de frică. Fata se temea să nu rămână singură. Dacă în locul tatălui ei ar fi fost acum Alexandru, atunci acest lucru ar aduce liniște în sufletul ei. Voi accepta propunerea lui. Aproape de zori a decis ea. Alexandru va fi un soț bun pentru mine. Îi pot avea încredere, și asta este cel mai important. Așadar, a venit o nouă zi. Liana nu conducea singură, avea un șofer personal. Fata a intrat cu emoție în birou. După câteva minute, a apărut capul adjunctului. A intrat și, asigurându-se că directorul nu este ocupat, i-a adus câteva documente pentru semnat. Alexandru a evitat intenționat să spună un cuvânt despre sentimentele sale. Desigur, aceasta era strategia lui, dar Liana nu trebuia să știe asta. Alexandru Victorovic, a cerut ea să se așeze, am gândit mult la propunerea ta. Managerul principal a ținut respirația. Și nu vreau să mint. Ești o persoană de încredere, mai ales că tatăl meu te-a iubit. Îți spun da. Din surpriză, bărbatul a sărit. Nici nu spera că totul va decurge atât de ușor. Liana a îmbrățișat-o. Trebuie să sărbătorim acest eveniment. Astăzi la 8 voi veni să te iau. Vom merge la cel mai elegant restaurant. Doamne, cât de fericit sunt! Mulțumesc, iubita mea! Alexandru Victorovic a plecat, iar Liana, ca o persoană pierdută, stătea la masă. I se părea că a făcut o greșeală, dar o voce puternică în capul ei îi spunea că a făcut totul corect. Și dacă fata ar fi putut accepta gândul că tatăl ei nu era un ideal și că el nu înțelegea oamenii, pentru că încerca să comunice doar în cercurile sale, atunci nu ar fi trecut niciodată prin iadul ei, care i-a fost trimis doar cu un singur scop, să o curețe de tot acest gunoi. Sentimentul de superioritate, care împarte oamenii în ai lor și străini, duce întotdeauna la tragedie. Toți am fost creați egali, dar cei care refuză să accepte asta, mai devreme sau mai târziu, ajung rău. Liana se pregătea pentru cină. A îmbrăcat rochia ei preferată. I-a fost dăruită de tatăl ei. Liana nu putea fi numită frumoasă în sensul obișnuit. Avea o oarecare asemănare cu Anna Ahmatova. La fel de mare nas, dar din cauza slăbiciunii ei extreme, fața ei părea complet neatractivă. A sunat Alexandru. Mireasa a ieșit la el. Managerul principal îi făcea constant complimente. Trebuia să continue jocul. Liana, sufletul meu, murmura el tot timpul. Ești atât de frumoasă. Fetei îi plăcea să creadă asta. Și credea. Tot corpul ei s-a umplut de căldură. Liana nu experimentase adesea sentimente asemănătoare. Alexandru făcea tot posibilul ca ea să nu poată reveni la realitate. Îi lua toată atenția. După nuntă, vom începe imediat să planificăm copii, spunea logodnicul. Doamne, cât de mult visez la asta! Liana a tresărit. Nu se putea imagina în rolul de mamă. Și, în general, fata experimenta un stres puternic. Lumea ei se prăbușea în fața ochilor ei și nu putea preveni această catastrofă. Și în acea zi, Alexandru a sărutat-o pentru prima dată. Liana a simțit că buzele ei ard toată noaptea. A citit multe cărți despre dragoste adevărată, dar de ce, cu Alexandru, nu simțea nimic similar. Am nevoie de timp, a decis ea. Îl voi iubi cu siguranță. Îmi trebuie. A îmbrățișat perna și a adormit. Ei bine, iată că a venit timpul să se pregătească pentru nuntă. Alexandru a planificat totul singur. Desigur, se consulta cu Liana, dar ultimul cuvânt rămânea la el. Mireasa nu se împotrivea. Se descurca cum putea cu stresul de la muncă, iar acum mai era și un eveniment atât de important. Mai ales că Alexandru știa ce oameni trebuie invitați.
Nu intenționa să cheltuie atât de mulți bani și timp pe rude. Spre surprinderea ei, Liana a aflat curând că părinții lui Alexandru nu mai sunt. Au murit de mult. Din partea lui, nimeni nu va veni la nuntă. De aceea te înțeleg și mai bine. A sărutat-o logodnicul. Nu avem pe nimeni altcineva în afară de noi. Acest lucru a liniștit-o puțin pe Liana. Fata avea încredere totală în Alexandru. Așa că la nuntă au fost doar oamenii necesari. Singura care a venit din partea ei a fost mătușa, care nu mai vorbise de mult cu fratele ei. Când Pavel s-a îmbogățit, a început să se poarte cu dispreț față de noi. Se plângea ea nepoatei. S-a crezut un om important. Iar noi eram nimeni. Totuși, mătușa nu a rămas mult. Liana nu i-a plăcut prezența ei. Așa ce v-a spus despre tatăl ei ideal era o insultă pentru ea. În rest, nunta a fost splendidă. Au fost oameni necesari. Alexandru se apropia pe rând de fiecare pentru a-și schimba statutul. Acum era stăpân, iar ceilalți trebuiau să țină cont de asta. Din partea logodnicului, se comporta ca un pavian. În fața unei persoane importante, își desfăcea coada atât de mult încât părea chiar indecent. În mare parte, Liana s-a plictisit la nunta ei. Alexandru a dispărut undeva, iar ea nu-și lua ochii de la inelul de logodnă. Soțul alesese unul foarte scump. Sunt fericită, a șoptit ea. Ce păcat că tatăl nu a trăit să vadă acest moment. O lacrimă i-a căzut în paharul cu șampanie. Liana a luat o înghițitură pentru a-l pomeni pe părintele ei. În general, fata putea spune cu îndrăzneală că Pavel Dmitrievici i-a înlocuit pe toți rudele, chiar și pe mamă. Liana nu și-a văzut niciodată mama. Din poveștile tatălui, ea l-a părăsit imediat după nașterea fiicei. Dar, din nou, Liana trăia într-o lume imaginară și nu știa multe. Totuși, în zilele următoare, viața îi va dezvălui un secret. Alexandru a insistat să meargă o săptămână în străinătate, a aranjat totul la muncă, astfel încât procesul să nu se oprească nici măcar o clipă. Liana era cufundată în sine. Altfel, ar fi observat imediat cum Alexandru se uita cu poftă la fetele frumoase de pe plajă. Deci din când în când dispărea undeva pentru a suna la companie și a întreba cum decurg lucrurile. Luna de miere a ajuns la sfârșit. Liana era convinsă că este îndrăgostită de soțul ei. Alexandru făcea totul pentru ca acest lucru să se întâmple. Prima zi de muncă a decurs fără probleme. Soțul tot timpul alerga, aducând diverse documente. Liana, cred că, odată ce rămâi însărcinată, trebuie să-mi dai dreptul de semnătură. Se uita serios la ea. Nu mă voi întoarce acasă la fiecare 5 minute, astfel toată munca va stagna. Bine, a fost de acord ea. Alexandru, vreau să merg prin ateliere, a declarat soția pe neașteptate. Dacă e ceva, mă suni. Liana însă și s-a mirat de această decizie. Inima ei cânta și părea că din ea se revărsa lumină pretutindeni. Ce păcat că mama ta nu a trăit până la nunta ta, a spus un bărbat în vârstă după salut. Liana a palidit. Pieptul ei se ridica de emoție. A urmat involuntar bărbatul. Îi cunoșteai mama? A întrebat ea cu voce tremurândă. De unde? Da, toți o cunoșteam, a râs muncitorul. Eu sunt unul dintre cei mai vechi, așa că o mai țin minte. Îi plăcea tatăl tău. El s-a jucat cu ea și apoi a părăsit-o. Tot timpul promitea că se va căsători, dar unde mai era? După naștere, Lena a realizat că acest lucru nu se va întâmpla niciodată. Pavel Dmitrievici avea amante atât de frumoase, încât Olena nu putea fi comparată cu ele. A murit de otrăvire. Este o minciună. Liana s-a apucat de cap. Mama m-a părăsit. De ce mă defăimezi pe tatăl meu? Mie nu-mi pasă dacă mă credeți sau nu, a clătinat din cap bătrânul. Mă voi da afară în o lună, așa că, dacă doriți, mă puteți concedia. Nu-mi este frică. Liana, palidă, a alergat în biroul ei. Tatăl ei nu putea să facă așa ceva. Pur și simplu nu era posibil. Putea să garanteze chiar asta. Desigur, pentru Liana a fost o adevărată lovitură. Tatăl ei a sedus cea mai simplă fată, iar apoi pur și simplu a aruncat-o din cauza inutilității. Dar ea nu putea accepta acest adevăr. În lumea ei, așa ceva pur și simplu nu putea exista. Liana se sufoca de isterie. În cele din urmă, pastilele au început să-și facă efectul, ea și-a pus capul pe masă și a plâns. Lumea ei nerealistă se destrăma.
Protagonistul s-a dovedit a fi, de fapt, nu așa cum dorea fata să-l vadă. Nu poate să facă așa ceva. Bătea în tâmplele ei. Dar tata era bun. De ce Liana nu voia să creadă în această murdărie? Pentru că pentru ea asta însemna o cădere. De vreme ce tatăl ei a fost întotdeauna al său. Dar dacă el a comis acel act teribil, înseamnă că tocmai el a privat-o pe Liana de mamă. Tot ce a ascuns atât de mult a ieșit la suprafață. Ceva i-a tăiat respirația și... Mama! A strigat ea. Mămică! Lacrimile curgeau ca o ploaie. Dragostea pentru mamă, pe care tatăl ei a suprimat-o întotdeauna, în sfârșit a ieșit la iveală. De ce ai făcut așa? Fetei i-a luat ceva timp să-și revină. În fața durerii sale, i-a spus totul soțului. Acesta a vorbit cu un om cu părul alb, iar el a confirmat totul. Nu poți găsi un pretext mai bun, se bucura soțul. Totul vine de la sine în mâinile mele. Liana nu a apărut la birou aproape o săptămână. Evident, cei care trebuiau să observe au observat. În secret, Alexandru le-a spus despre ce este vorba. Așa, prieteni, le spunea el celor doi manageri. Așa cum s-a dovedit, Pavel Dmitrievici a sedus o fată nevinovată, iar apoi a dus-o la sinucidere. Liana este atât de afectată, încât am chemat un doctor. Chiar mă tem pentru starea ei mentală. Alexandru avea o reputație bună printre colegi, așa că nimeni nu avea nicio îndoială că nu ar trebui să-i acorde încredere. Cu atât mai mult, acum el era soțul oficial al stăpânei. Liana nu voia să vadă pe nimeni, inclusiv pe soțul ei. Ea aduna rămășițele lumii sale pentru a supraviețui cumva. Fata a sperat întotdeauna doar în tatăl ei, așa că nici măcar nu știa la cine să apeleze. A trecut încă o săptămână. Și Liana a început să observe că avea slăbiciuni. I-a spus soțului: Liană, așa acționează pastilele. O liniștea el. Trebuie să nu te gândești la nimic. Doar odihnește-te, iubirea mea. Liana înțelegea că se întâmplă ceva cu ea. Parcă nu putea să se controleze. Fata stătea mereu în pat. Atunci, în capul ei a venit o idee ciudată. Diana a decis să nu mai ia pastile. Spre surprinderea ei, s-a simțit mai bine. Soția voia cu bucurie să-i spună soțului. Alexandru a fost oarecum șocat. Alexandru, am încetat să iau medicamente și mă simt mai bine, se bucura ea. Liana, de ce riști așa? A spus el rece. Soțul părea foarte nemulțumit. Zâmbetul a dispărut de pe fața fetei. O durere puternică a apărut în plexul solar. Mâine voi merge la muncă, a spus ea mai calm. E destul să stau acasă. Alexandru a aruncat o privire la noptieră și a apucat flaconul. A adus un pahar cu apă. Bea, a ordonat el. Aici eu decid ce să faci. Fața bărbatului exprima o furie intensă. Ce înseamnă asta? Se împotrivea soția. Alexandru, ai uitat. Ea nu a apucat să termine. Acum ești soția mea și vei face tot ce-ți spun. Cu greu se controla. Liana a refuzat categoric să ia pastile. Atunci Alexandru a apucat-o și a început să o sufoce. Fata a reușit cu greu să supraviețuiască. Pe gâtul ei a rămas o vânătaie. Dar asta putea fi ușor justificată, căci Liana voia inițial să se spânzure. Liana, plângând, a înghițit pastilele și le-a spălat cu apă. După 20 de minute, i s-a făcut rău. A simțit că cineva i-a luat mâna și i-a pus ceva în ea. Apoi, în cealaltă mână a apărut o durere. Liana nu putea să se miște. A gemut. Ei bine, acum se poate, a râs isteric Alexandru. A luat telefonul în mână. Ambulanța. Urgent. Soția mea și-a tăiat venele. Nu știu. Vocea lui tremura. Când Liana a fost dusă la terapie intensivă, ea era deja inconștientă. Printr-un miracol, au salvat-o. Alexandru nu se aștepta la o astfel de întorsătură. La biroul lui a venit un grup de polițiști și au început să o interogheze. Dar totul s-a desfășurat exact așa cum a planificat soțul. Bătrânul a povestit povestea despre cum a apărut Liana. Toți au confirmat că după aceea ea a început să-și piardă mințile. În general, tentativa de sinucidere în ochii poliției a fost justificată. Alexandru nu avea nicio legătură cu asta. Liana și-a revenit. Întregul ei corp o durea. Fata și-a deschis ochii.
Își amintea repede ce i s-a întâmplat. În salon era soțul ei. El s-a plecat imediat spre ea. Dacă te mai zbati, te trimit repede în lumea cealaltă, a auzit soția. Nu te juca cu mine. Liana a închis din nou ochii. Îi era atât de dor să fie doar un vis. În salon a intrat un doctor. El a examinat-o, dar ea se uita la el cu ochii sticloși. Mâine, după comisie, o vom trimite la secția de psihiatrie. O vor declara incapabilă de a judeca, a spus el. Poate va petrece un an acolo. Doamne ajută, iar dacă nu, atunci o veți închide în camera voastră. Leonie voia să strige de la acest coșmar. Dar acum a rămas singură. Nu mai avea pe nimeni pe cine să se bazeze. Trebuie să fug, bătea în tâmplele ei. Dar nu a apucat să-și finalizeze această idee, când a simțit că i s-a administrat un medicament și a căzut din nou în inconștiență. A revenit în sine când în jur era un întuneric copăleșitor? A înțeles imediat că a venit noaptea. Fata a încercat să se ridice. Spre fericirea ei, nu era legată. A reușit cu greu să se ridice. A reușit, dar îi dădea amețeală. În secția de terapie intensivă era o liniște deplină. Ceasul arăta 3 dimineața. Liana nu putea să înțeleagă pe deplin. Unele gânduri îi veneau în minte, dar simțea că cineva din interior o îndruma. Printr-un miracol, a ieșit din terapie intensivă. Asistenta dormea. Doctorul, cel mai probabil, de asemenea. Liana a coborât încet la primul etaj. Acolo era un paznic. Se uita la televizor. Fata înțelegea că el nu o va lăsa niciodată să iasă. Liana a observat o ușă. A intrat pe acolo. Dar fereastra din toaletă era închisă. Liana a ieșit din toaletă și s-a îndreptat spre duș. Și, minune, acolo fereastra putea fi deschisă. Fata a deschis-o cu mâinile tremurânde și a ieșit afară. Nu departe era un felinar, așa că Liana trebuia să fie foarte atentă. Încă puțin și a trecut printr-o deschidere în gardul de plasă și s-a aflat în libertate. Liana alerga pe drum, dar o trăgea în una și în cealaltă parte. În cele din urmă, a pierdut echilibrul și a căzut pe marginea drumului. Naiba! Se înfuria Serghei. Proastă! Cum poți dormi liniștită când atât de mulți oameni vor suferi la fabrica ta? Și că tragedia era inevitabilă, Klimov nu avea nicio îndoială. În primul rând, echipamentul pe care l-au adus nu făcea față sarcinii. În al doilea rând, în zona de lucru nu era suficient loc, iar asta însemna că degetele și mâinile puteau fi ușor rănite. O astfel de prostie era pe întreprinderi acum 50 de ani. În nicio țară dezvoltată nu se mai lucra cu un astfel de echipament, pentru că își protejau oamenii. Această problemă a fost discutată când era încă viu stăpânul. Lucrătorii au reușit cu greu să-l convingă să aleagă ceva mai avansat. Desigur, Pavel Dmitrievici nu era un antreprenor, nu-i păsa de oameni, dar uneori se putea ajunge la el, dacă ceea ce intenționa să facă ar putea aduce probleme în viitor. Idiotă! Așa doar se poate conduce, se înfuria Klimov, urcându-se în mașina lui veche. Pentru el, acest loc de muncă însemna prea mult. Avea 2 copii, Lioha împlinise 5 ani, iar Varvara avea 3. Soția lui Serghei a plecat cu un amant imediat după nașterea fiicei, așa că a trebuit să se descurce. Acum copiii erau duși și aduși de vecină. Serghei îi plătea. Trăiau strâns, dar totuși era suficient. Evident, soția nu-i plătea niciun fel de pensie alimentară, iar Klimov nu o căutase niciodată. A divorțat de ea fără prezența ei. Bărbatul mergea, iar pe obrașii lui curgeau lacrimi. Cu aci bani puțini pe care îi primea acum ca pensie alimentară, nu se putea trăi. În principiu, la fabrică câștiga bine, dar acum trebuia să se angajeze, iar asta întotdeauna crea multe probleme. Cineva nu plătea deloc, cineva putea da jumătate și să declare că munca lui nu merită mai mult. În general, majoritatea oamenilor, dintr-un motiv oarecare, credeau că așa se poate. Într-o oarecare măsură, Serghei înțelegea fostul stăpân. El îi ținea pe toți în frâu, pentru că jumătate dintre oamenii de la fabrică nu voiau în niciun fel să-și asume responsabilitatea pentru viețile lor. Iubirea pentru astfel de oameni era foarte greu de simțit. Așa cum se spune, asemănătorul atrage asemănătorul. Cei bogați îi urau pe cei săraci, iar cei săraci, la rândul lor, îi urau pe cei bogați. Un cerc viț. Dar cel mai înfricoșător era altceva.
Când unui sărman îi se spunea cum ar trăi dacă ar deveni ministru sau senator, el răspundea imediat: aș trăi bine, atunci aș avea putere și aș strânge banii cu lopata. Această viziune l-a surprins întotdeauna pe Klimov. Dar tu suferi din cauza lor. Cum poți dori să fii ca ei? Dar astfel de oameni nu erau deloc deranjați de asta. Nu vedeau nicio contradicție în asta. Așa că mulți la muncă gândeau că dacă ar fi fost stăpânii, ar fi stabilit cu totul alte reguli. De ce să le pară rău de muncitori? Serghei mergea acasă și era în stare de șoc. Cum să-și hrănească acum copiii? Să meargă la moară, unde nu plătesc? Sau la taxi, unde de asemenea nu se știe ce? În astfel de gânduri s-a întors acasă. Copiii erau la grădiniță, așa că tatăl, în sfârșit, a putut să doarmă. S-a trezit la 3 și a început să numere anunțurile de muncă. Unul i s-a părut interesant. Era vorba despre un depozit. Munca acolo era pe schimburi, plăteau puțin, dar pentru început ar putea să-l salveze. Bărbatul a mers la depozit și a convenit că de mâine va începe munca. Seara, vecina a adus copiii. Aceștia s-au năpustit asupra tatălui. Copiii erau totul în viața lui Serghei. Pentru ei era gata să facă orice. Desigur, din când în când îi venea sălbatic să apară mama lor, dar asta era dincolo de limite. Așa a început o nouă viață pentru Klimov. El era tot atât de supărat pe fosta lui stăpână. Îl exaspera că ea nu i-a spus totul în față, ci a trimis pe altcineva. Printre muncitori, Alexandru Victorovici nu era iubit. El făcea unele afaceri pe la spatele stăpânului, iar câțiva oameni știau despre asta. Dar a trecut o săptămână, apoi alta, și Klimov s-a răcit. Trebuia să trăiască mai departe. Unul dintre cunoscuții lui i-a spus că managerul principal se pregătește să se căsătorească cu stăpâna. Se potrivesc cu unul altuia, se înfuria el. Nu m-aș mira dacă, de fapt, nu sunt oameni, ci roboți. Ceva uman în ei lipsește complet. Singura problemă era că programul lui Serghei se schimba constant. Uneori lucra dimineața, alteori seara, sau la mijlocul nopții. Asta le epuiza foarte mult. A trecut o lună și era iulie. Bărbatul a început să-și caute ceva diferit, dar până acum fără succes. Acea săptămână a fost deosebit de dificilă. Lui Serghei nu-i plăcea să se întoarcă acasă la 2-3 dimineața. Drumul era gol, din când în când cineva trecea, iar bărbatul tot timpul căsca, voia să doarmă. Dintr-o dată a observat cum pe drum a ieșit cineva. O femeie se clătina dintr-o parte în alta, apoi a căzut. Klimov a oprit mașina și a alergat spre necunoscut. A înțeles repede că era o femeie. Dumneavoastră? Se uita el cu groază la Liana Pavlovna. Ce faci aici? Ce ți s-a întâmplat? Ajută-mă! Vreau să mă omoare. A reușit să spună ea și a pierdut cunoștința. Serghei a pus fata în mașină și s-a uitat în jur. S-a asigurat că nimeni nu o vede. Klimov a dus-o pe Liana în casă și s-a asigurat că respiră. Îndoielile îl sfâșiau. Dacă cineva voia să o omoare pe Liana, atunci apelul la ambulanță ar putea fi periculos pentru ea. Somnul l-a părăsit, iar bărbatul a petrecut restul nopții gândindu-se. Dimineața a intrat la Liana. Ea dormea. A observat cum fata s-a întors pe partea cealaltă, ceea ce însemna că totul era bine cu ea. Serghei nu voia ca copiii lui să știe că în casa lor locuiește o persoană străină. A dus fiul și fiica la vecină și s-a întors acasă. Îi era foarte somn. Tocmai se întinsese când a auzit cum s-a deschis ușa. Serghei s-a ridicat imediat. Bună ziua! A salutat el pe oaspetele său. Nu mă recunoști? Nu, a răspuns Liana speriată. Te rog, salvează-mă. Nu spune nimănui că m-ai găsit. Eu sunt Klimov. Te-am plâns pentru echipament, dar nu m-ai ascultat. Se înfuria el. Nu doar că și-au creat probleme, dar m-au și dat afară. Eu. A început ea să-și amintească bărbatul. Dar eu nu te-am dat afară. A răspuns ea imediat. Este o greșeală. Atunci ai plecat singur. Cum așa? A venit managerul principal și m-a obligat să scriu cererea de demisie în numele tău. Furie fierbea în Klimov. Și eu am 2 copii mici. Poți să-mi spui ce ți s-a întâmplat? Nu-și îndepărta privirea de la Liana. Nu știu, a plâns ea. Nu înțeleg. Alexandru, el. Mi se pare că mi-a tăiat venele.
M-au închis în spital. Mi-a amenințat că dacă spun cuiva ceva, mă va omor. Ei bine, de la asta poți aștepta orice, a suspinat Serghei. Cum ai reușit să te căsătorești cu el? Ar fi trebuit să vorbești cu cineva dintre muncitori față în față despre ce a făcut el. A convenit cu doctorul să mă bage un an în spitalul de psihiatrie, iar apoi, sunt sigură că s-ar fi debarasat de mine. Înțelegi că te va căuta? Se gândea Klimov. Și asta înseamnă un singur lucru. S-a căsătorit cu tine doar pentru bani. Nu ai nevoie de el. Doamne, cum poți fi atât de nenorocit? Nu știu ce să fac. Nu mă pot liniști. Poate ar trebui să merg la poliție. Asta este cu siguranță periculos. Dacă doctorul confirmă că ești incapabilă de a judeca, te vor închide imediat în spitalul de psihiatrie. Îți voi plăti. Fata s-a aruncat la el. Te rog, nu mă denunța. Nu am nevoie de banii tăi, a spus bărbatul supărat. Dar în acest fel este periculos să rămâi în casa mea. Mănâncă ceva. Te rog, nu ieși afară până nu mă odihnesc puțin, căci nu mai gândesc deloc. Apoi vom decide. Liana a mâncat puțin. Ieri, vecina a adus plăcinte cu copiii. Fata s-a întins din nou acolo unde o pusese Serghei noaptea. A închis ochii. Nu mai erau lacrimi, așa că simțea doar o durere apăsătoare în piept. Mai întâi m-a trădat tatăl, iar apoi și soțul. Se gândea ea. Îi era foarte dor să-i acuze. Dar fata a simțit un subterfugiu. Nu, trebuie să încetez să fac asta. Dacă vreau să supraviețuiesc, trebuie să mă asum responsabilitatea pentru mine. La început, am lăsat tatăl să mă absoarbă, pentru că eu nu voiam să iau decizii. Era convenabil. El a făcut întotdeauna alegerea pentru mine. Și cum, după moartea lui, nu m-am schimbat, în viața mea a apărut și Alexandru. Nu voi mai permite nimănui să decidă pentru mine. Tot acest timp am trăit într-o lume iluzorie, care aproape m-a distrus. Da, adevărul este prea dureros, dar este singurul lucru care oferă șansa de a supraviețui. Liana nu a observat când a adormit. A fost trezită de Serghei. După ce s-a trezit, i-a venit în minte o singură idee. Avem doar o singură ieșire, a spus el. Trebuie să devii temporar fosta mea soție. Înțeleg că asta ar putea aduce durere copiilor mei, dar este vorba despre viața unei persoane. Apoi voi rezolva cumva asta. Așadar, ai 28 de ani și trebuie să-ți schimbi radical aspectul. Trebuie să găsim un frizer. Te-ar putea căuta, așa că trebuie să acționăm cu precauție. Slavă Domnului, m-am mutat în această casă doar după divorț, așa că nimeni nu m-a văzut pe Svelana. Klimov a scos câteva cămăși și pantaloni, astfel încât să poată ajunge la magazin în ceva. Serghei i-a dat Dianei ochelari de soare și i-a cerut să se întindă pe bancheta din spate, pentru ca vecinii să nu o vadă deocamdată. Bărbatul a calculat în minte câți bani avea. Situația nu era ușoară. Va trebui să cheltuie totul. Trebuie să reziste măcar câteva luni, astfel încât Serghei să poată gândi un plan. Poate că apoi își va trimite noua soție în sat cu copiii, deși casa bunicii era prea veche. Liana se uita la ea în oglindă și nu se recunoștea. Avea părul des și desfăcut. Fata purta întotdeauna coafuri din cauza părului rar. Noua coafură i-a schimbat foarte mult fața. I-au făcut sprâncene permanente și un tatuaj pe tâmplă în formă de ramură de crin. Toate aceste idei au venit în minte Lianei. Ea le-a mulțumit meșterilor și a ieșit la Serghei. Acesta dormea. În sfârșit, această schimbare s-a întâmplat, iar astăzi el mergea la noapte. Pentru a nu o deranja pe vecină, voia să-i prezinte astăzi soția sa. Ești tu? A deschis Klimov gura de uimire. Doamne, nu te poți recunoaște. Să mergem repede să cumpărăm câteva lucruri. Liana s-a oprit la o rochie deasupra genunchiului și sandale cu toc mic. Serghei a fost mulțumit de alegerea ei. Te voi lăsa lângă drum. Va trebui să mergi pe jos până la casa noastră. Să te vadă cineva dintre vecini. Bine, a fost de acord ea. Liana se mira de sângele rece. Și iată că Klimov a plecat, lăsând-o singură. La început, Liana s-a speriat foarte tare. Tot timpul îi părea că cineva o urmărește. Picioarele îi tremurau. Liana încerca să nu cadă. Cineva se uita peste gard. Nimeni nu o cunoștea pe străină. Fata a bătut la poartă.
Serghei nu a ieșit mult timp. În cele din urmă, a apărut. Tu, a spus el cu voce tare. Cum m-ai găsit? Ce vrei? Trebuie să vorbim, a spus Liana bâlbâindu-se. Te rog, a adăugat ea. Serghei a lăsat-o pe oaspete să intre. S-a uitat în jur. I s-a părut că mama vecinei se ocupa de curte. Se pare că a funcționat, s-a bucurat el când au intrat în casă. Ei bine, acum va trebui să ne mișcăm în această direcție. În principiu, nu le-am spus vecinilor despre fosta mea soție, așa că puteți inventa orice. Îmi este foarte greu să intru în noul rol, a suspinat Liana. Înțeleg că trebuie să arăt într-o oarecare măsură ca o scorpie. Dar te-ai căit, a râs el. Așa că limbile lor rele nu ar trebui să te deranjeze. Da, m-am căit, s-a gândit fata. Trebuie să o iau de la capăt. Ei bine, acum voi cere vecinei să aducă copiii, astfel încât să se cunoască. Eu plec la muncă noaptea. Klimov a ieșit afară. Desigur, vecina Liudmila l-a ajutat mult, avea și copii mari, dar Serghei încerca să plătească bine pentru serviciile ei. Copiii nu s-au plâns niciodată de mătușa Liuda. Liudmila, a strigat el la vecină, ea a ieșit imediat pe prispă. Se pare că mama ei îi spusese deja știrile. Serghei, încă o dată salut, zâmbea ea misterios. S-a întâmplat ceva. Liuda, e o problemă, s-a bâlbâit el. Soția mea s-a întors. Ei bine, în general, am primit-o. Atâția ani nu s-a gândit la tine, nici la copii, și acum, iată. În sufletul femeii fierbea. Dar, în cele din urmă, ea era mama lor. Încerca să se opună. Le este dor de ea. Mama! A blestemat vecina. Da, astfel de mame nu ar trebui să aibă copii. Serghei a intrat în casă tot roșu. Desigur, nu putea să-i spună Liudmile totul. Dar nici nu era important. A venit mama cu fetița și băiatul. Liana a ieșit afară. Se uita cu groază la copii și nu știa ce să facă. Nu ai deloc conștiință, a blestemat-o Liudmila. Cum poți să schimbi copiii pe pantaloni? Liana tăcea. Nu știa ce să răspundă. Copiii, de asemenea, nu-și îndepărtau privirea de la ea. Mulțumesc, a scos fata. Să mergem. I-a chemat pe copii. Tata pleacă acum la muncă. Fiu, a blestemat Liudmila, povestind despre soția lui Serghei, ar trebui să o vezi. Părul desfăcut aproape până la brâu, sprâncenele desenate și un tatuaj pe față. Oh, Doamne! Și-a acoperit mama gura cu mâna. Ce obraznică! Cum a putut să se prezinte în fața copiilor în acest fel? Da, la astfel de oameni nu există conștiință, se plângea fiica. Copiii lui Serghei sunt minunați. Acum această scorpie le va strica psihicul. Copiii nu-și îndepărtau privirea de la străină. Prima a sărit la ea fiica. Mama! A îmbrățișat-o pe Liana. Apoi băiatul a alergat la fată. Nu mai pleci? A întrebat el. Nu plec, a promis Anna, inima Lianei aproape că a sărit de bucurie. Serghei tăcea. Înțelegea că copiii își iubeau mama, oricum ar fi fost ea. Ei bine, eu vă las, a spus el Lianei. Te descurci? Ea a dat din cap. Klimov mergea la muncă și se gândea, se temea să se căsătorească a doua oară. Și pentru acest rol nu găsise o femeie potrivită. Dar acum era sigur că fiului și fiicei lui le trebuia o mamă. Și, în esență, nu conta dacă era biologică sau nu. Liana, pe de altă parte, era în stare de șoc, făcând ordine în bucătărie. Spre groaza ei, a realizat că nu știa deloc să gătească, căci acasă asta făcea servitoarea. Oh, Doamne! Scotea din tigaie coaja de ouă. Cum să le sparg? Dar copiii nu s-au speriat de zgomotul din dinți. Ei erau cei mai fericiți din lume. Poate citim ceva? A întrebat Liana când îi punea la somn. Aceștia au fost de acord imediat. Liana se uita la copii și simțea că totul se răstoarnă în interiorul ei. Așa a visat cândva să stea lângă ea mama ei. Fata a simțit din nou o supărare față de tată, dar a promis că nu va mai acuza pe nimeni în viața ei. Mama, iartă-mă, a șoptit ea înainte de a adormi. Pe tot corpul ei s-a răspândit căldura. Unde este ea? Alexandru pur și simplu își pierduse mințile.
Era nebun de supărare că soția lui a fugit. Te voi închide, amenința el tot timpul asistenta medicală și medicul de gardă. De fapt, cea mai mare problemă nu era că Liana dispăruse, ci că nu o recunoscuseră ca fiind psihic instabilă. Astăzi urma să aibă loc o comisie, care, în urma căreia, Liana urma să fie internată timp de 1 an într-un spital de psihiatrie. Dar la întoarcerea ei, el ar fi avut grijă de ea fără probleme. Deși, până atunci, ea nu i-ar mai fi fost frică, deoarece dreptul de semnătură trecea automat la el. Și acum s-a întâmplat așa ceva. Găsiți-o! Striga el la polițiști. Ea este nebună. Alexandru s-a apucat de cap. În principiu, orice rezultat l-ar fi mulțumit. Moartea Annei sau spitalul de psihiatrie. Și pentru asta avea nevoie de corpul ei, viu sau mort. Totul mergea atât de bine, că aproape că devenise moștenitorul întregii ei averi. Bărbatul aproape că își smulgea părul, dar Liana nu era nicăieri. Nimeni nu putea înțelege cum a reușit să iasă din spital. Au fost intervievați toți angajații, dar nimeni nu a văzut sau auzit nimic. Alexandru Zloi s-a întors la muncă. Se descărca pe toată lumea. Managerii se comportau ca niște marionete, muncitorii simpli doar auzeau cum striga el. Zvonurile au început să circule, deoarece poliția venise la fabrică, interogând angajații săi. Era aproape ora 3 după amiază când unul dintre manageri a alergat la el. Alexandru Victorovici este acolo. Nu putea să articuleze imediat. La un nou aparat, unui om i-a fost tăiată o mână. Dumnezeule! A blestemat stăpânul. Ați chemat ambulanța? Asta ne mai lipsea. S-a îndreptat spre locul accidentului. Acolo, un bărbat zăcea fără conștiință. I-a fost strânsă puternic mâna, astfel încât sângele să nu curgă. Iată ce se întâmplă când nu respecti normele de siguranță. Striga el pe întreaga fabrică. Dar acestea sunt mașinile voastre învechite, a replicat un muncitor. Alexandru Victorovici l-a omorât cu privirea. Ieși afară, a arătat el cu mâna spre ușă, să nu te mai văd aici. Stăpânul era complet furios. Amenința că va concedia pe toată lumea fără a plăti salariile. A venit ambulanța. Oamenii au început să se disperseze. Alexandru Victorovici a chemat un muncitor la el. Îl cunoștea foarte bine, deoarece cu el făcuseră câteva afaceri. El este de vină, povestea bărbatul polițiștilor. I-am spus să nu se bage. Tot timpul încălca normele de siguranță. În general, Alexandru Victorovici s-a scos. Dar asta nu l-a salvat. Muncitorii se uitau la el din colțul ochiului. În ochii lor se citea doar ură. Asta îl făcea și mai furios pe stăpân. Cu Alexandru Victorovici s-a întâmplat exact ceea ce spunea Serghei. Cândva, el începuse ca un muncitor obișnuit, tânărul tot timpul se umilea în fața stăpânului, care l-a ajutat să termine facultatea. Așa a început cariera de manager. Și cu cât se ridica mai mult, cu atât îi disprețuia mai mult pe oamenii simpli. Toți îi se păreau eșuați. El se vedea în ochii săi ca o pasăre importantă, iar acea cruzime pe care o experimentase cândva de la Pavel Dmitriovici, acum se transferase la el. Alexandru Victorovici nu-i păsa deloc de ce cred ceilalți despre el. Avea putere și nu intenționa să o piardă. A trecut aproape o săptămână de căutări fără succes, iar furia soțului din cauza acestei vești a depășit toate limitele. Alexandru Victorovici s-a certat deja cu toți cei cu care putea. Insista ca medicul și asistenta să primească aproape o pedeapsă pe viață. În acea zi, el a venit furios la muncă și a început să se descărcă pe subordonații săi, care abia rezistau atacurilor sale. A alergat în atelier. Acolo, din nou, s-a întâmplat un accident. Unui băiat i-a fost tăiat un deget. Alexandru Victorovici smulgea metalul. Voia să distrugă pe toată lumea în mod egal. Ce e atât de greu aici? A sărit el la mașină și a apucat o bucată de metal. Incompetenți! Proști! Nimeni nu a înțeles ce s-a întâmplat. Dintr-o dată, directorul a strigat atât de tare încât aproape că a spart geamurile. Toți au văzut că o mână a lui Alexandru Victorovici era plină de sânge. Restul s-a întâmplat ca într-un vis încetinit. Alexandru Victorovici a sărit brusc într-o parte, fiind împins înapoi de inerție. În fața lui se afla un stivuitor cu niște cutii. Bărbatul a căzut pe el. Capul său a lovit cu zgomot mânerul metalic al stivuitorului. Toți stăteau,
ținându-și respirația. Părea că a trecut o oră când primul muncitor s-a mișcat și a alergat spre stăpân. Acesta nu mai respira. Toți erau în stare de șoc. Nimeni nu putea crede că Alexandru Victorovici era mort. Dar s-a dovedit a fi adevărat. Ce se va întâmpla acum? Au început să discute muncitorii, când corpul directorului a fost dus. Nu mai este stăpânul. Acesta a murit. Nimeni nu știa cum va sfârși soarta fabricii. Apoi a venit poliția, iar toți, lăsând munca, au început să depună mărturii. Serghei a întâmpinat Liana, stăpânul casei. Îmi pare rău, dar nu știu să gătesc deloc. Nimic, a zâmbit el. Avem în congelator niște pelmeni. Pune o oală cu apă rece pe aragaz. Îți voi arăta ce trebuie să faci. Mama, a plâns Varvara. Liana a tresărit. Se uita la Serghei, care nici el nu-i lua ochii de la ea. Vin, a strigat ea. Lena a luat fetița în brațe și a simțit o fericire atât de mare încât aproape că a înnebunit. Totul este bine, a sărutat-o pe fetiță. Sunt aici. Familia a luat micul dejun, Serghei trebuia să se odihnească puțin, dar mai întâi dorea să discute cu Liana despre ce să facă mai departe. Încercați să nu ieșiți din casă, îi spunea Serghei. Mă voi ocupa eu de grădiniță. Să așteptăm măcar o săptămână, apoi voi întreba băieții ce se întâmplă cu ei. Am 2 cunoscuți cu care am lucrat la voi. Bine, a fost de acord Liana. Nu era împotrivă. Cu atât mai mult cu cât copiii aduseseră ceva nou în viața ei. Fata nu s-a gândit niciodată că ar putea să se atașeze atât de mult de ei. Și băiatul, și fetița aveau grijă de ea, așa cum copiii au grijă de mame. Îi făceau Lianei tot felul de case, desenau desene. Niciodată nu s-a simțit atât de fericită. Serghei a încercat să-l sune pe Grigori, dar acesta nu răspundea. Apoi a sunat la Alexandru, dar acesta era ocupat. În general, dintre foștii colegi, nimeni nu l-a sunat înapoi. După muncă, Klimov a decis să meargă la unul dintre ei. Era ora 7. Alexandru, salut! A ieșit un cunoscut care se distra. Îmi pare rău că te deranjez atât de devreme. Sun la băieții noștri, nimeni nu răspunde. Au plecat toți de la fabrică? Oh, Serghei, dacă ai ști ce s-a întâmplat. Imediat s-a trezit. Îți jur, încă nu-mi pot reveni. Ieri seară am băut câteva pahare. Ce s-a întâmplat? Nu putea crede oaspetele. Alexandru, glumești? A îngălbenit? Nu, a negat el din cap. Petia și-a tăiat mâna la aceste mașini de rahat. Boria un deget. Așa că acest idiot a fost atât de nebun din cauza soției sale, încât a mers el însuși la mașină. Mai întâi și-a tăiat mâna, iar apoi a căzut pe stivuitor și s-a lovit la cap. Oh, Doamne! S-a apucat de păr Klimov. I-am avertizat. Dar ce s-a întâmplat cu Liana? A făcut el că nu știe despre ce este vorba. Cine știe? A dispărut. La început se vorbea că a înnebunit când a aflat despre mamă. A ridicat din numeri Alexandru. Bine, ești bine. Mă bucur foarte mult. Klimov s-a pregătit să plece acasă. Astfel de evenimente schimbau totul. Serghei se grăbea spre Liana. Acum era în siguranță deplină. A intrat în casă. Fata se juca cu copiii. Varvara nu se dădea jos de pe brațele ei. Klimov a suspinat. Fiul și fiica lui s-au atașat de ea. Liana, pot să te văd? I-a șoptit el la ureche. Trebuie să vorbim serios. Serghei i-a povestit tot ce a auzit. Fata se temea să creadă. Îmi este frică. I-au tremurat mâinile. Dar dacă totul este o minciună? Serghei, mi-e frică. Totul va fi bine. A îmbrățișat-o. Liana, trebuie să pleci, altfel vor apărea multe probleme. Fabrica este fără conducere. Mama, unde te duci? Plângeau copiii. Dacă pleci, nu te vei mai întoarce niciodată, a spus Lev, bâlbâindu-se. Mă voi întoarce, promit, l-a sărutat ea. Sunteți familia mea. Serghei a tresărit. Liana s-a urcat repede într taxi și s-a îndreptat spre casă. O așteptau numeroase treburi. Aproape o săptămână a petrecut punând totul în ordine. Klimov era deprimat. A cerut din nou vecinei să aibă grijă de copii. Tată, când se întoarce mama?
Plângea Varvara. Du-mă la ea. După 2 zile, târziu seara, lângă casa lui Klimov s-a oprit o mașină. Programul lui s-a schimbat din nou și acum lucra ziua. Liana, s-a mirat el când a ieșit afară. Te-ai întors? Copiii i-au dus dorul de tine. Da, a coborât ochii. Serghei, ai făcut atât de multe pentru mine. Fata s-a făcut roșie. Îi iubesc pe copiii tăi. Te iubesc. Confesiunea ei l-a șocat pe bărbat. Și el înțelegea că Liana însemna prea mult pentru el, dar se temea chiar să se gândească la asta. Mama! Au ieșit copiii pe verandă. Liana s-a îndreptat imediat spre ei. Acestea au fost cele mai de neuitat și fericite momente. Au trecut 6 luni. Serghei, vino aici. Cineva l-a chemat pe adjunct. Mașinile au sosit. În sfârșit. Ura! Toți s-au îndreptat spre mașină. Acum trebuiau descărcate cu grijă. Între muncitori se auzeau râsete. Echipamentul era de ultimă generație, iar pericolul de a lucra cu el era minim. Astfel, în fața lui Klimov s-a deschis o nouă cale, despre care nici nu visase vreodată. El și Liana au făcut multe pentru oamenii simpli, nimeni nu s-a plâns de salarii sau locuri de muncă. Liana a devenit o mamă bună nu doar pentru copiii lui Serghei, ci și pentru cei 2 ai ei. Așa s-a întâmplat că au avut imediat gemeni. Liana a învățat să iubească oamenii, iar viața a răsplătit-o pentru asta.